Tinerii din ziua de azi nu mai au valori și principii. Își aleg o altă cale bătătorită de anturaje nepotrivite. Părinții nu mai pot avea încredere în ei, iar într-o lume plină de tentații este foarte greu să reziști. Astăzi vă voi prezenta cazul Emei, o tânără studentă de 20 de ani care a ales calea nepotrivită din păcate. Mama sa a apelat la mine, detectiv specialist Cassandra, pentru a afla dacă bănuielile despre fata ei sunt adevărate. Așadar, haideți să urmărim până la final pentru a afla în ce direcție s-au îndreptat lucrurile. Ne aflăm astăzi în casa familiei Mocanu, la invitația doamnei Eugenia Mocanu, care m-a rugat să o ajut cu o problemă. Haideți să vedem despre ce este vorba. Bună ziua, doamnă Mocanu. Care este motivul pentru care ați apelat la serviciile mele? Nici măcar nu știu de unde să încep. Nu știu ce se întâmplă cu fata mea. A luat-o de tot razna. O sun, nici măcar nu mai răspunde, îmi închide telefon. Vine acasă, nu vrea să vorbească cu mine, pleacă imediat. Nu știu ce să mă mai fac cu ea. Am adus aici pe prietena ei, Mădălina, cea care mi-a spus că nici măcar nu se mai duce la facultate, deci mă dezamăgi total fata asta. Nu știu ce să mă mai fac. O cunosc pe Emma din copilărie, știu foarte bine că ea nu era așa. Nu știu, de când a început facultatea s-a întâmplat ceva ciudat cu ea, nici nu prea mai dă pe la facultate. Mai ieșim din când în când la o cafea, la un suc și mai povestește câte ceva, dar atât. Puteți să-mi dați, vă rog, mai multe detalii despre ea? O cheamă Emma Mocanu. E studentă la Facultatea de Sociologie din Brașov. E o fire mai vulcanică. Ce-i drept, nu-i place să-i se spune ce să facă și recunosc că am răsfățat-o prea mult și de-aia am ajuns acum unde sunt. Liniștiți-vă, eu și echipa mea ne vom ocupa de cazul fetei dumneavoastră și vom vedea în ce direcție s-au îndreptat lucrurile și promit că o să rezolvăm acest caz. Vă mulțumesc din suflet, să mă țineți la curent. Da, bineînțeles. În prima zi de investigație am înțeles că Emma ar fi vrut să meargă la facultate, dar somnul e prea dulce. Mai târziu a decis să plece undeva, dar a ales drumul spre mall. Da, mă facă, să mă mai până continuu, vrea să știe orice despre mine. Toată ziua mă sună. Chiar ieri mi-a spus că mi-e de carte, că vezi, Doamne, cheltui prea mult. A, știu de proiectul ăla, știu, dar oricum, lasă că mă trece acolo. A, dar ai văzut că am găsit un nou din Blacklist? Deci preocupările studentei noastre sunt serialele, nici de cum cursurile de la facultate. În loc să studieze, aceasta își caută noi ținute. Moda este mai importantă. O nouă zi de investigații. Aceasta se întâlnește cu prietenele ei pentru a-și vărsa oful. Da, păi să știi, așa am zis și mai
studiat pentru facultate, știi că vine examenul la greu, da, trebuie să mă pregătesc. Să vezi, eu am cunoscut un băiat foarte de treabă, deci este foarte drăguț cu mine și atent. Mă bucur pentru tine, dar sunt puțin îngrijorat, adică în ultimul timp nu te-ai mai dat la facultate și în ritmul ăsta nu puteai să treci examenele cu brio, sincer. O să fac ceva și le trec, cu siguranță o să le trec. Dar am altele pe cap acum, mama mă sâtuie tot timpul. Dar ce s-a întâmplat? Te-ai certat cu ea? Nu m-am certat, dar vrea să știe ea orice. Vrea să știe mereu unde sunt, cu cine sunt, ce fac și pe mine mă deranjează chestia asta. Eu chiar vreau să am timpul meu liber, nu să-i dau ei raportul la orice fac. Mă stresează în continuu cu facultatea aceasta de comunicare. Dar tu nu ai încercat să vorbești cu mama ta despre subiectul acesta? Da, sigur că am încercat de atâtea ori, dar nu mă înțelege. Haideți să schimbăm subiectul, chiar vreau să mai vorbim despre ea. Băiatul acela, cum o să te mai vezi? Chiar în seara asta vine ca mai departe și venim din nou la tine. Mai vrea să vii și tu. Aș vrea, doar că am foarte mult de învățat. Știi și tu că vine sesiune, alte examenele, am și foarte multe studii. Din păcate, nu pot să vin, trebuie să vin tot de data aceea. Se poate observa cum prietena sa încercă să o aducă pe drumul cel bun pe Emma. Tânăra se plânge de mama ei, este revoltată de grija pe care i-o poartă aceasta și preferă să facă orice altceva. Emma preferă să meargă în club cu noul ei prieten decât să asculte sfatul prietenei sale care îi vrea binele. O altă zi o surprinde pe Emma în compania prietenului ei. Bună, ce faci, baby? Bine, vreau spre facultate. Da? Ce zici dacă mergem la o plimbare astăzi? Nu știu ce să zic, chiar voiam să mă duc pentru prezență. Ei, faci prezențe de data viitoare. Bine, mai convin și de data asta. Haide să mergem. Uitați, doamnă, ce face fata dumneavoastră. Asta nu-i fata mea. Doamne, Maica Domnului. Unde este acum? Colegii mei au urmărit-o și au aflat că se întoarce din oraș. Nu știm însă locația exactă, dar o putem prinde în urmă. Păi ce mai așteptăm? Hai să mergem! Haide! Uitați-o pe fata dumneavoastră, a coborât din mașină. Asta înseamnă... Uitați aici, chiar aici! Emma, uite de față, o încotro! Mamă, ce cauți aici? Dumneata cine ești? Nu te fiți Cassandra, iar mama ta a apărat la mine pentru a afla că bănuiele despre tine sunt adevărate. Ce se întâmplă cu tine, fată? De ce nu te duci la facultate? Am avut atâta încredere în tine și am făcut atâtea pentru tine. Ce se întâmplă cu tine? Dar e viața mea, mamă, fac ce vreau. Din cauza ta am ales facultatea asta. Eu am vrut să studiez dreptul. Nu e de mirare că mama ta n-a avut încredere în tine. Uite ce făceai aici. Erai peste tot numai la facultate, nu? Uite-mă, mamă, chiar îmi pare rău. M-am săturat mereu să-mi spui ce să fac. Vreau să fiu și eu mai liberă. Vreau să fim ca la început. Vreau să comunicăm mai mult. Țin foarte mult la tine, fetițo. Ascultă pe mama ta, că îți vrea binele până la urmă. Îmi pare rău. Fata mea. Astfel se încheie cazul de astăzi din povestea familiei Mocanu. Părinții ar trebui să-și asculte mai des copiii pentru a nu se ajunge în situații care le pot afecta viitorul, iar tinerii ar trebui să înțeleagă că comunicarea este cheia și părinții reprezintă sursa principală de dezvoltare a lor.